11 ianuarie, 11 km, hai! Nouă kilometri. 10 kilometri. 11 kilometri. De data asta am ales să fug de dimineață și fără să mănânc nimic înainte de alergare și fără să-mi iau niciun supliment pentru energie. Se vede diferența, e diferență destul de mare. Simt mult mai mult fiecare pas. Pulsațiile au fost un pic mai mari. Știu că e recomandat să alegi rute diferite, cu diferite deznivele, pe asfalt, pe nisip, pe pământ și e foarte bine să le combinăm atunci când vrem să ne antrenăm și să avem rezultate pozitive după antrenamente. Plus de asta, astăzi am ales o rută care are deznivel comparativ cu zilele trecute și asta se adună la creșterea pulsațiilor.